Salut! Bine ați revenit pe canalul Eva Show și astăzi vă prezint un nou vlog. Astăzi o să vă arăt ce a cumpărat mama de la Lidl. Aici avem o primă pungă, doar prima pungă, că mai avem o pungă și o să o folosim și pe aceea. Bun. Primul ingredient este acesta, o să-l pun aici, în picioare, ca să-l vedeți. Al doilea, tomate, suc de roșii. Stai să văd cum se vede așa. Încă o dată de ciupercă o să pun aici, ca să le puteți vedea pe toate. Ardei. Nu știu cât o să țină asta, dar un de ten, dar nu contează. Bun, las așa. Ceapă. Adică o ceapă. Portocale. 3. Să vedem dacă sunt bune. Adică o să le pun doar așa. Le scot. Și by the way, la final vă voi arăta tot ce cumpără mama. O să le scot la final. Portocale și ceapă. Activia. Aici. Philadelphia, bacon, paste foarte bune, yummy. Să nu se terune, că ar fi bun. Bun, și asta, căpșuni. Haideți să vă arăt. Revin după ce le așez pe toate. Gata, by the way, am mai luat și mama chipsuri, deci o să le pun aici. O să vă arăt așa de sus cam tot ce a luat. Aici e ceapa și bonul. Și revenim cu a doua pungă. Bun, am pus prima pungă deoparte. Și o să luăm pe a doua. Măi, ceva rece, deci o să fie cam greu. Încă un iaurt, dublora la iaurturi. Iaurt. Asta. De-abia aștept să mănânc. A luat fasole. A luat fasole, încă o fasole, dar că galbenă, nu sunt cartofi prăjiți. Piept de pui, pardon. Pulpe de pui, adică încă ceva de pui. Ce am mai luat? Am mai luat încă una de fasole, tot așa ca astea. Și am mai luat, mamă, foietaj. Revin și cu acestea după ce le aranjez pe toate. Punga 1, punga 2. By the way, și am uitat să vă zic ceva. Voi pune dublurile, adică iaurtul și mai multe, una lângă alta, ca să le vedeți și voi dublurile. Vă pup, revin. Am revenit. Foarte multe dublură și restul, fondul de ten este aici și tot. Adică arată super. Și acum vreau să desfac chipsurile. Și să iau unul de față cu voi, că sunt picante. Sunt iuți. Așa. Mamă. Unul și găda. Foarte bune. Eu v-am pupat. Pa! Love!